găsit la emisiunea Alternative. Cine sunt susținătorii Moldovei? Cum ajung aceste investiții în Republica Moldova și cum sunt monitorizate aceste investiții străine? Aceasta este tema emisiunii de astăzi, stimați telespectatori. Pentru început să vă prezint câteva cifre, și anume că Uniunea Europeană este principalul finanțator al Republicii Moldova și în decurs de ultimii 5 ani s-au alocat peste 800 milioane euro. Acești bani sunt prevăzuți pentru drumuri, pentru sănătate, agricultură, dezvoltarea afacerilor și altele. Guvernul Statelor Unite ale Americii este un alt finanțator de top al Republicii Moldova, cu peste 310 milioane de euro la realizarea proiectelor de anvergură. Polonia a oferit Moldovei peste 115 milioane de euro și România, iată că în Republica Moldova a valorificat peste 105 milioane de euro. Japonia ne-a acordat din anul 2009 peste 61 milioane de euro, iar Suedia peste 45 milioane euro. Lista acestor finanțatori și susținători ai Republicii Moldova poate fi continuată, fiindcă sunt peste 20 de principali finanțatori. Majoritatea banilor au fost investiți în infrastructură și în sprijinul bugetului, dar să vedem cum am resimțit cetățenii aceste ajutoare. Am încercat să aflăm acest lucru de la trecătorii din stradă din orașul Cimișlian. Spuneți-mi, vă rog, ce proiecte cu finanțare străină cunoașteți în Cimișlian, Moldova? România vine de fiecare dată cu acele proiecte considerabile de susținere a Republicii Moldova pentru dezvoltare și anume în domeniul învățământului, susținerea și reparația școlilor, grădiniților. Este foarte de apreciat acest lucru. Ele sunt multe, dar nu știu pentru ce și cine le folosește. Europeni sunt foarte multe proiecte și chiar și românești, gazoductul de la Ungheni. America a reparat școala numărul 3, România a reparat grădinița Ghiocel. Iată ce două, eu nu știu, poate sunt și mai multe, dar nu pot să le spun despre altele. Ultimul proiect cu care sunt la curent este finanțarea către grădinițe. Reparații s-au făcut în grădinițele nu doar din Raionul Cimișlea, dar din întreaga țară. Aceasta este ultima pe care o cunosc, cea mai proaspătă. Proiecte diferite pentru construirea drumurilor centrale. Numai eu cunosc din partea la grădiniță, că s-au deschis aproape peste 12 grădinițe, făcut capital în remont. Miliarde au venit, milioane. Cum e să înțeleg dumneavoastră? Nu e să înțeleg deloc nimic. Drumuri, ceva, clădiri, asta și... Ce să fac clădiri? Clădirile se fac, dar nu sunt pe bani care vin din alte țări. Eu personal nu simt, dar societatea simte ca să se faci pentru viitorul copiilor noștri, țării noastre. Să spunem, la Cimișlia aici avem multe. Chiar și iluminarea asta de la primărie. În caz ceva este iluminarea de la soare. Avem. Multe lucruri s-au făcut. Grădinițe s-au făcut. Dar acum au vicei în școală, au condiții foarte bine. Și asta datorită proiectelor, datorită banilor europeni. Mijloacele financiare care vin din afară sunt binevenite. Eu sper ca să nu ajungă în buzunarul hoților, dar să ajungă într-adevăr acolo unde ele sunt planificate, ca să fie corect gestionate. Văd că grădinițe se ridică la școli, o dat transport pentru școli, la miliții, la bolnițe. Nu cunosc. Noi chiar de pe circulul Ivanovca Nouă Cimișlia. Drumul e o plăcere să mergi acum, știi. Sau direcția Chișinău, știți. Astăzi, stimați telespectatori, suntem în căutarea acestor bani, investiții
sprijin financiar din țările străine în Moldova cu invitații noștri din studio. În studioul local avem pe Efim Strogoteanu, primar de Ekaterinovka, și avem în studio pe Maria Kulișov, director Agenției de Dezvoltare Regională Sud. În studioul central din Chișinău avem pe Dionis Cenușa, care este politolog și director de programe la Expert Group. Vom descurca aceste chestiuni împreună cu experții care avem. Deci, întrebăm pe domnul Dionis Cenușa ce înseamnă aceste milioane pentru Republica Moldova. Milioane care au venit ca sprijin de la finanțatorii străini. Este foarte important să înțelegem că vorbim despre asistența europeană care este alcătuită atât din credite, adică împrumuturi, cât și din granturi, adică bani care sunt oferiți fără ca Republica Moldova să fie nevoită să îi întoarcă înapoi. Din acest punct de vedere, Uniunea Europeană este generoasă. Până acum s-au oferit granturi pentru proiecte, cum ar fi, de exemplu, cel legat de construcția gazoductului Iași-Ungheni, iar când vorbim despre împrumuturi, atunci Uniunea Europeană ne ajută prin intermediul băncilor europene, Banca de Reconstrucție și Dezvoltare sau Banca Europeană de Investiții. Adică portofoliul pe care îl are la dispoziție Uniunea Europeană este destul de variat. Ea poate oferi atât asistență macrofinanciară, bani care merg direct la buget, cât și asistență oferită pentru proiecte concrete și chiar aici, la Canal Regional, am văzut mai multe povești de succes legate de proiecte în domeniul energiei, cum ar fi biomasă, energie regenerabilă sau proiecte sociale sau aceleași proiecte pentru consolidarea încrederii între cele două maluri ale Nistrului. Adică Uniunea Europeană oferă bani, dar acești bani nu sunt spre exemplu, nu sunt direct oferiți pentru a crește, nu știu, pensiile sau pentru a crește alocațiile sociale. Acești bani merg pentru niște cheltuieli pe care, din păcate, statul Republica Moldova nu le poate asigura. Fără de asistența Uniunii Europene sau cea oferită de către statele membre, Suedia este un stat foarte important care ne ajută pe diferite reforme în diferite domenii. La fel, vorbim despre România, despre granturi, bani care nu sunt împrumuturi, granturi oferite de către România pentru sectorul social, și aici mă bucur că cetățenii noștri din Cimișlia observă proiectele legate de școli sau de grădinițe. Este o investiție pe care o face România. Și multe alte state ale Uniunii Europene care împreună cu Europa sau împreună cu Uniunea Europeană oferă ajutoare foarte punctuale foarte bine țintite pentru Republica Moldova. Bineînțeles, nu putem mereu să ne plângem pentru că nu observăm. Ține asta și de modul cum este comunicat de către autoritățile Republicii Moldova, dar și de către finanțatori. Uniunea Europeană la moment dezvoltă instrumente de comunicare, dar iarăși este important că Republica Moldova primește în continuare această asistență, că această asistență a fost deblocată anul trecut pentru că autoritățile care au fost criticate în mod justificat de către opoziție, de către societatea civilă, a întreprins anumite reforme care nu sunt suficiente, dar este măcar ceva. Acum Uniunea Europeană va fi mult mai severă, mult mai strictă în felul cum oferă banii și, bineînțeles, sunt sigur și voi urmări cu atenție care sunt condiționalitățile pe care le impune Bruxelles atunci când vorbește cu Chișinău și atunci când cere rezultate palpabile în urma reformelor implementate. Și acum întrebarea către invitații noștri din studio ar fi: câți bani din aceste milioane anunțate de finanțatorii străini ajung la nivel local? Doamna Maria Kulișov, director Agenției de Dezvoltare Regională Sud. Puteți să ne spuneți regiunea de Sud, aproximativ?
Deci vreau să zic că nu putem să estimăm o sumă oarecare de bani europeni pentru regiunea Sud, dar adevărat că în regiune se aduc foarte mulți bani și vreau să menționez că chiar din 2010, când am început activitatea în cadrul Agenției de Dezvoltare Regională Sud, chiar țin minte din luna februarie, am semnat un acord de parteneriat între raionul Cahul și GIZ, unde s-au început activități de implementare a aprovizionării cu apă și canalizare în raionul Cahul. Deci, pe parcursul acestor ani, foarte mulți bani au fost alocați pentru elaborarea strategiilor raionale, cât și strategiei dezvoltării regionale. Au fost elaborate studii de fezabilitate diferite, deci diferite instruiri, proiecte. Pe lângă aceasta, noi, Regiunea Sud, am beneficiat și beneficiem în continuare de proiecte de infrastructură. Deci, cum am zis, chiar din 2010 s-au început a implementa unele proiecte de infrastructură și pe parcursul anilor, deci pot să zic că aprovizionarea cu apă în satul Roșu din Cahul a fost efectuată cu banii europeni și anume a Guvernului României. Au fost procurate mașini specializate pentru întreprinderea municipală din Cahul, a fost reabilitat stația de tratare a apelor în orașul Cahul. Deja noi am finalizat acest proiect, a fost construit și sistem de canalizare. Pe lângă aceasta, noi suntem acum în proces de implementare a două proiecte foarte mari ce ține de aprovizionare cu apă și canalizarea a raioanelor întregime Cahul cât și Leova. Deci este condiția de a aproviziona aceste raioane întregime cu apă din Prut, fiindcă este o problemă majoră în aceste raioane ce ține de disponibilității apei de calitate. Deci aici vor fi construite, desigur, și stații de captare, de tratare, magistrală pentru tot raionul. Aici s-au făcut, cum am zis, și studii de fezibilitate, se lucrează în continuare. Deci, pe parcurs, până în 2018, noi așteptăm ca să implementăm proiecte de circa 11 milioane de euro numai pentru aceste două raioane. Deci e destul de mult, ceea ce ar fi 230 de milioane de lei. Acesta e bugetul care a fost valorificat de către agenții pe parcursul a 6 ani din Fondul Național de Dezvoltare. Da, doamnă Culeșov, vom reveni cu detalii, poate și la unei proiecte concrete. Acum să întrebăm și pe Efim Strogoteanu, primarul de Ekaterinovca. Domnul Strogoteanu, la Ekaterinovca, câți bani din sprijinul european și nu doar european și din alte țări a ajuns la dumneavoastră? Am efectuat o analiză a surselor financiare care au venit pe parcursul la ultimilor 12 ani în primăria Comunei Ekaterinovca și am constatat că au fost finanțate 6 proiecte mari în teritoriu, începând cu surse din Uniunea Europeană, Statele Unite ale Americii, Olanda, Polonia, Japonia. Aceste proiecte s-au început, au derapat începând cu anul 2005. Primul proiect a fost un credit din partea Guvernului Germaniei în sumă de $50.000. Pe parcursul a 12 ani au fost implementate proiecte în valoare de $122.000 și €178.000. Toți acești bani au fost finanțați din surse europene și internaționale. Au fost implementate așa cu ajutorul în cadrul proiectului cu Sanonie, finanțat de Guvernul Japoniei, dotarea grădiniței de copii și a școlii primare cu mobilier, utilaj sportiv, utilaj pentru cantine și diferite obiecte necesare pentru funcționarea grădiniței, în sumă de $72.000.
Alt proiect care a fost finanțat este în cadrul proiectului Energie și Biomasă, în sumă de $56.000. În satul Coștangalie a fost construită centrala termică pe biomasă, dată în exploatare, funcționează, suntem mulțumiți de acest ajutor. Totodată, în primăria Comunei Ecatrinovca este în curs de construcție stația de epurare pentru apele uzate, unde am primit ajutor din partea Guvernului Poloniei în sumă de €47.000. În cadrul acestui proiect ni s-a adus tot utilajul necesar pentru stația de epurare, începând de la cel mai mic mărunțiș până la cele mai mari utilaje necesare pentru funcționare. Chiar în anul acesta aveți un proiect. Da, acum în luna februarie, pe data de 20, s-a lansat proiectul la grădinița de copii din sat, tot în cadrul proiectului Energie și Biomasă, se construiește centrala termică pe biomasă. Este construit începând de la temelie până la acoperiș, cu instalarea bateriilor solare. Acest proiect costă aproximativ €58.000 și este în construcție. Firma care efectuează lucrările de construcție lucrează bine și sperăm că până la finele lunii mai va fi dată în exploatare. Alt proiect care a fost un proiect mic cu suportul și cu ajutorul Agenției de Dezvoltare Regională Sud, pot să spun că a fost îmbunătățirea pășunilor în satul Ecatrinovca, în sumă mică de aproximativ €5.000, însă tot este un proiect în cadrul căruia ne-am învățat cum să gestionăm pășunile care sunt într-o stare nu chiar bună la momentul actual. Da. Domnul Strogoteanu, vom reveni pe parcurs cu unele detalii, poate la unele proiecte. Acum aș vrea să spun telespectatorilor că iată că au ajuns și mii de euro și la Șoldănești, în această localitate, dar oamenii din partea locului se întreabă unde s-au cheltuit acești bani. Am rugat colegii noștri de la Impuls TV, de la studioul local de televiziune, să ne facă un reportaj cum s-au consumat, cât de eficient acești bani. Să urmărim. 1 milion de lei au fost irosiți în perioada anilor 2012-2015 de fosta conducere a primăriei Șoldănești. De acești bani a fost realizată o schiță de proiect în sumă de 408.000 lei pentru amenajarea parcului în centrul orașului, iar 500.000 lei au fost cheltuiți pentru construcția unui stadion. Proiectele nu au mai fost duse până la capăt. Actualmente în orașul Șoldănești ar fi trebuit să fie parc amenajat și stadion modern. N-a fost să fie, banii s-au cheltuit, dar lucrările nu au fost terminate. Primul proiect care a eșuat, implementat de ex-primarul Alexandru Tinică, a fost cel cu amenajarea parcului. Cu aproape $500.000 de lei, autoritățile au reușit să facă doar schița de proiect. Actualul primar spune că de această sumă s-ar fi putut realiza mai multe pentru parc. Chiar și aceleași ceva lucrări în parc, fără construcțiile care sunt, s-ar fi chip de adus parcul la normal. Inclusiv nu s-ar fi necesitate de mulți bani pentru trotuarele din parc, pentru amenajarea parcului, pentru scena din parc care este. Sper că la aceste 400.000, dacă s-ar fi adăugat încă 200, s-ar fi adus parcul la normal și astăzi ar fi avut un parc frumos. Potrivit experților în domeniu, autoritățile ar fi cheltuit o sumă exagerată, cu atât mai mult că documentul nu ar mai fi de folos din motive de lipsă de bani. Astfel, locuitorii orașului au rămas și fără bani în bugetul local, dar și cu un parc lăsat de izbeliște, plin de buruieni și gunoi. Nu este proiect de executare. În baza acestui nu poți lucra. Trebuie să fie niște coordonate. Văd că ne-ați arătat aici o mulțime de foi, dar nu văd nimic proiect aici. Dacă e vorba numai asta, aici e documentul, păi 408 lei, poate e puțin. 408.000. Dar 408.000 e din calea afară. Mai trebuie să avem și o leacă de obraz. Noi, proiectanții. Nu se poate. Dar dacă sub această schiță care stau piesele
desenate de executare, proiect de executare, unde e arătat și adâncimea fundației, gardului și bordurile, socoteli, cu costuri, cu una cu alta, poate să fie și puțin. Asta nu e tot. În 2014, primăria orașului Șoldănești a investit peste 500.000 lei în construcția și amenajarea unui stadion care așa și nu există. Responsabilii de la primărie susțin că terenul a fost doar cultivat, după ce lucrările au fost stopate. Cheltuielile suportate sunt înregistrate în actele de la primărie. În opinia dumneavoastră, cât de important era construcția stadionului pentru orașul Șoldănești? Era o prioritate? Clar nu era o prioritate, că noi vara trecută am umblat prin Raion și echipa noastră care s-a plasat pe locul 1, câțiva ani la rând, anul ăsta pe locul 2, dar au umblat prin Raion, pe la alte stadioane și au jucat în loc să joace acasă. Și cheltuieli de bani la primărie și... În același an, și Consiliul Raional Șoldănești a alocat aproximativ 400.000 de lei pentru construcția unui teren de mini-fotbal în preajma liceului teoretic Alexei Mateievici din centrul raional. La 6 luni de la darea lui în folosință, gardul din plasă, dar și învelișul artificial s-au deteriorat. Mă adresez către expertul din Studioul Central Chișinău. Domnule Cenuș, cum explicați dumneavoastră aceste istorii de insucces în unele locuri și istorii de succes în alte localități? Colegii mei de la Expert Group deseori sunt implicați și alertați de modul cum sunt realizate achizițiile publice, atât la nivel central, adică la Chișinău, cât și la nivel local. Exemplele de la Șoldănești sunt modele clare de achiziții publice realizate prost. Adică fie grupurile formate pentru a examina ofertele transmise de către anumite întreprinderi nu și-au făcut treaba corect, sau însăși operatorii care s-au angajat să realizeze anumite servicii sau anumite lucrări nu le-au dus până la capăt. Problema este în modul cum autoritățile publice locale organizează achizițiile publice din bani publici. Și aici este o problemă foarte mare. Din păcate, nu există suficientă monitorizare și suficientă capacitate la nivel local din partea cetățenilor, din partea organizațiilor non-guvernamentale pentru a-i ține responsabili pe cei care reprezintă APL-urile. În cazul când vorbim despre asistența europeană, păi acolo avem mai degrabă avem istorii de succes și voi explica de ce. De regulă, europenii sunt foarte practici, sunt pragmatici. Ei monitorizează îndeaproape cum banii sunt cheltuiți, de la lansarea proiectului și până la deschiderea obiectului. Fie că e vorba de școală, fie că e vorba de cazangerie în școală sau de drum sau de altceva. Este monitorizat practic procesul integral de la lansarea unui proiect tehnic până la finalizarea lui. Și de aceea și avem un anumit rezultat palpabil. Oamenii văd foarte, foarte clar cum lucrările pentru reparația unei școli au început și cum școala funcționează după reparație. Din acest punct de vedere, există o discrepanță enormă între felul cum sunt cheltuiți banii publici de către autoritățile din Republica Moldova și cum sunt cheltuiți banii europeni cu monitorizarea europenilor, dar de către autoritățile noastre. Bineînțeles, probabil există un fel de neseriozitate față de modul cum sunt cheltuiți banii publici și din moment ce europenii solicită toată documentația și stau efectiv deasupra autorităților și examinează modul cum sunt cheltuiți banii europeni, atunci și se văd rezultate. E nevoie de o schimbare de mentalitate, e vorba și de modul cum este implementată legislația în domeniul achizițiilor publice de către autoritățile noastre. Totuși,
ca să-mi termin gândul, nu trebuie să facem confuzie între felul cum sunt realizate achizițiile publice, iar cazurile de la Cimișlia, terenul de sport și amenajarea parcului sunt două exemple clasice de felul cum sunt prost gestionați banii publici și banii europeni care sunt cheltuiți pentru cazangerii, pentru școli și așa mai departe, unde noi totuși vedem anumite rezultate concrete. Mulțumim, domnule Cenușa. Ați spus în discursul dumneavoastră că banii europeni se gestionează mai bine, ei monitorizează, ei țin mâna pe pulsul banilor. Poate o fi și astfel. Dat să întrebăm invitații noștri locali, aș vrea cu doamna Maria Culișov să întreb cât de mult depinde poziția cetățenilor în gestionarea acestor bani veniți, poate și din proiecte, poate și dacă ar fi posibil să se refere chiar și la situația cu studiul de fezabilitate pentru platoul regional de deșeuri care trebuia să fie lângă orașul Cimișlia, dar nu a fost să fie. Doamna Maria. Deci, adevărat, a spus domnul Cenușă, fiindcă europenii, într-adevăr, au o atitudine mai serioasă față de banii care îi dau și chiar vreau să spun că uneori aceasta ne dă peste cap unii termeni care sunt puși. Iată, spre exemplu, pentru magistrala de apeduct cu aprovizionare cu apă în Leova-Iargăra, a fost făcut un proiect de către proiectanții locali, dar venind specialiștii din Germania, i-au zis că nu este bine acest proiect făcut, fiindcă acolo se preconizau niște cheltuieli adiționale, ceea ce era să fie mărite tarifele populației și noi am fost nevoiți din banii europeni, să reproiectăm încă o dată tot acest traseu și ei sunt foarte atenți, fiindcă participă la toate ședințele ce ține de achizițiile publice, de evaluarea ofertelor, deci părerea lor referitor la selectarea antreprenorilor este una, chiar vreau să zic că au și drept de veto. Adică ei gestionează foarte, foarte atent ceea ce facem noi și în implementare și din banii europeni numai decât se fac consilii de directori locali, unde se monitorizează tot procesul de implementare pe parcurs în cadrul consiliilor de directori locali, unde se discută ce probleme, ce au fost, ce urmează să fie. Deci populația este în administrația publică locală din nivelul 1 și 2, este la curent cu tot ce se implementează, tot procesul de implementare a proiectelor și asta este foarte important. Doamna Culișov, spuneam de această gunoiește, această platformă, toți au investit bani, dar nu s-a consultat populația, adică administrația locală ceva n-a făcut, că până la urmă nu a mers acest studiu, s-a făcut în altă parte, deci studiu și s-au cheltuit alți bani pentru alt loc destinat platformei. Dumneavoastră vorbiți despre poligonul regional? Da, poligonul regional de deșeuri. Colectarea a deșeurilor din inițial era subregiunea... lângă Cimișlia, lângă stația de epurare. Deci, ea nu a fost inițial, a fost examinate mai multe posibilități și au fost date mai multe locații. Și dat fiind faptul că în campania electorală ce a avut loc în 2015, da? 15 locală, da. Da, locală. Păi că la locală, da. 15, populația din Bogdanovca au fost categoric împotrivă ca să fie poligon regional. Deci aici nu s-a lucrat cu populația ca să explice că un poligon regional deci este un venit. Acolo nu o să fie stocat gunoiul, ca cum noi clasic știm că se aduce tot gunoiul din regiune, deci acolo se preconizează ca să fie și prelucrare. Da, dar lucrările, partea cehă, Agenția Cehă de Dezvoltare, au făcut scanare, au desene, au muncit, au făcut o schemă. Deci ei au făcut scheme nu numai pentru acest poligon, da, deci au făcut și pentru chiar pentru Cimișlia au fost făcute 3 locații. Da.
Și după ce au fost analizate toate, fiindcă a fost preconizat și aici unde hârtopul mare, așa. Da, așa, hârtopul lui Echim, așa îi zicem noi, însă acolo când a fost analizat situația că roza vânturilor ar reduce miros și ceva în oraș, atunci a fost schimbat locația pentru Mihailovca. Până la urmă s-a decis ca să fie acest poligon în... Vă mulțumim. Aici am răspuns într-un fel cât e de important consultația cu cetățenii. Domnul Strogoteanu, pe scurt, doar dacă puteți într-o minută, cine e responsabil de cheltuirea banilor veniți de la subvențiile străine, de la granturile, proiectele străine în localitate și de ce depinde? Evident că de tot ce se petrece în teritoriul comunei, a oricărei primării, responsabil este primarul și Consiliul Local. Însă eu vreau să vă explic cum noi gestionăm finanțele din cadrul proiectelor, granturilor și creditelor care le-am obținut. Noi avem două organizații obștești în localitatea Ecaterinovca 1 și o asociație obștească în satul Coștangalia. Și știți dumneavoastră că la orice proiect este necesară contribuția comunității, care este numai puțin de 15%. Noi permanent consultăm cetățenii prin adunările generale, ridicăm întrebarea prioritară care trebuie de implementat și contribuția cetățenilor pe care o adunăm este pusă la contul Asociației Obștești, unde este președinte, contabil, au cont în banc separat, ștampilă și orice tranzacție se face prin banc. Prin numerar noi nu lucrăm. Este o transparență totală și de aceea proiectele implementate au succes. Vom urmări un reportaj de analiză a folosirii banilor veniți din sprijinul statelor străine în Republica Moldova, un reportaj realizat de colegii noștri de la Canal Regional. De la nord la sud și de la est la vest, harta proiectelor investiționale în Republica Moldova arată bine. Cei mai mulți bani oferiți de Uniunea Europeană au ajuns în proiecte de infrastructură, iar asta înseamnă că mai multe localități din Moldova au sisteme centralizate de apă și sanitație, drumuri, grădinițe, școli reparate și multe alte instituții sociale reabilitate. De multe ori, la nivelul unei localități, se cunoaște, spre exemplu, că se realizează un proiect important de infrastructură, spre exemplu, sau a reconstruit un spital din localitatea X, sau a fost reconstruită o grădiniță, sau a fost iluminat strada principală, sau s-au avut proiecte de aprovizionare cu apă potabilă și de gestionare de deșeurilor. Foarte multe proiecte de tipul ăsta noi știm și cetățenii cunosc dintr-o localitate despre ele, însă probabil că puțin din ei totuși realizează că aceste proiecte au fost realizate cu sprijinul Uniunii Europene, spre exemplu, sau cu sprijinul unui partener de dezvoltare concret. Platforma guvernamentală pentru gestionarea asistenței externe plasează Comisia Europeană și Uniunea Europeană în primele 5 poziții în topul donatorilor. Proiectele și programele partenerilor externi țin de dezvoltarea și modernizarea Republicii Moldova. De câțiva ani încoace, cuvântul reformă a devenit ca și viral în mai multe domenii și iată de ce. La momentul dat avem un cadru de asistență externă pentru perioada 2014-2017, care a stabilit 3 piloni, 3 direcții prioritare de suport, de asistență din partea Uniunii Europene pentru Republica Moldova. Și acești piloni sunt dezvoltarea rurală și dezvoltarea regională, reforma poliției și managementul de frontieră și, sigur că, reforma activității publice. În practic, acestea sunt domeniile cheie care au fost convenite încă în anul 2014 cu Uniunea Europeană.
Dacă până acum o bună parte dintre programele de asistență erau direcționate sectorului guvernamental și proiectelor de dezvoltare, atunci din acest an lucrurile se schimbă ușor. Pentru anul curent, Uniunea Europeană dă undă verde proiectelor destinate dezvoltării societății civile și comunicarea mai eficientă cu administrațiile publice locale, în special în afara Chișinăului. Programele sunt prevăzute pentru o perioadă de 3 ani de zile. Logica acestei prioritizări este, într-adevăr, de a capacita administrația publică, de a consolida instituțiile publice, de a le face mai eficiente și mai aproape de cetățeni. Și ceea ce trebuie să urmărim noi este că aceste fonduri care se dedică de către Uniunea Europeană la nivel central, unul dintre principii acestei asistențe este, practic, ca ea să ajungă cât mai local. Cât privește transparența și modul de gestionare a banilor, trebuie să aflați că pentru anul 2017, Uniunea Europeană planifică o asistență externă, o asistență financiară care depășește 100 de milioane de euro. La moment, Uniunea Europeană își revizuiește modul de administrare asistenței externe în Republica Moldova. Ceea ce înseamnă că asistența directă bugetară se va reduce ca modalitate de oferire a asistenței externe pentru Republica Moldova și se va transfera mai mult pe asistență directă, pe care Uniunea Europeană, prin intermediul delegației Uniunii Europene, dar și prin intermediul altor organizații implementatoare, va realiza aceste proiecte, fonduri care le oferă Uniunea Europeană, astfel minimizând într-un fel riscurile nevalorificării fondurilor. La concurs, cele mai mari șanse de a obține finanțare le revin proiectelor cu efect pe termen lung. Principiul investim azi pentru ziua de mâine se va aplica și în continuare. Diferite state europene, Statele Unite ale Americii, oferă un cadru mare de asistență și ceea ce observăm noi în ultimul an, în special în ultimul an, este că există o anumită racordare a priorităților și a domeniilor de asistență pentru ca să nu existe suprapuneri și să fie o concentrare mai mare în a obține anumite rezultate care produc un efect mai mare. Din anul 2016 se pune un accent mai mare pe informare. Publicul trebuie să știe cine sunt donatorii, gestionarii de fonduri europene și, evident, cine sunt beneficiarii. Lucrul ăsta urmează să fie administrat foarte corect, pentru ca cetățenii să înțeleagă foarte bine de unde vin acești bani și să înțeleagă foarte bine că acele 725 de milioane de euro care au fost oferite până acum în Republica Moldova au fost oferite din buzunarul cetățeanului european care plătește impozitele. În ultimii 7 ani, Republica Moldova a beneficiat de asistență financiară externă în valoare de peste 720 de milioane de euro doar din partea Uniunii Europene. Chișinău, domnule Cenușă, de ce totuși cetățeanul de rând nu prea simte aceste investiții, acest sprijin din banii europeni, altor state? Cât se duce la consum, la sporirea bugetului și cât se duce la investiții? Doar sunt sume mari. S-a spus și în reportaj, peste 800 de milioane de euro, doar Uniunea Europeană a alocat. Există mai multe explicații. Primul lucru pe care trebuie să-l spunem este însăși modul cum până acum a fost comunicată asistența externă oferită de către Uniunea Europeană sau membrii statele membre ale Uniunii Europene. Nici guvernul nu și-a făcut bine tema pe acasă și nici Uniunea Europeană nu a excelat în acest sens. Din acest punct de vedere, ar fi probabil cazul să menționez că nu există nici până acum strategie de comunicare în domeniul integrării europene și asta este o bilă neagră care trebuie adresată guvernul Republicii Moldova. În orice caz, Uniunea Europeană acum încearcă să corecteze acest lucru și se va pune accent mai mare pe comunicare. Pe lângă
pe lângă această problemă, trebuie să ne uităm și la modul cum asistența a fost oferită. Adică banii de multe ori au mers pe niște reforme specifice, fie pe justiție, fie pe reforma în domeniul, reforma pentru poliție sau alte sectoare. Banii au mers în buget și, prin urmare, deja autoritățile au fost responsabile de gestionarea acestor bani. Desigur, Uniunea Europeană a urmărit și a aplicat pe alocuri anumite condiționalități. Spre exemplu, dacă vă amintiți despre reforma în domeniul justiției, unde doar jumătate din bani au fost debursați. Asta pentru că autoritățile nu și-au făcut temele pe acasă. Prin urmare, cealaltă parte nu a fost până la urmă oferită. Sau bani pentru alte domenii unde la fel nu au fost oferiți toți banii din cauza implementării proaste a reformelor. De aceea, banii când merg în buget, e foarte greu după aia să asigure o anumită trasabilitate, să știi că ăsta e banul venit din Cehia sau de la România sau din partea Comisiei Europene, pentru că banii în final sunt cheltuiți din bugetul de stat. Și probabil al treilea aspect ar fi sumedenia de probleme pe care le are Republica Moldova. Noi avem probleme începând cu infrastructura proastă, calitatea proastă a drumurilor și terminând cu modul cum funcționează apeleurile. De aceea, ceea ce oferă Uniunea Europeană la numărul enorm de probleme pe care are Republica Moldova este ca o picătură în ocean, să spunem. Oamenii văd atâtea probleme în jurul lor că probabil reparația unei școli sau reparația unui drum, nu știu, dintr-un sector al orașului nu este observat de ei, pentru că, în general, panorama este una destul de tristă. Cam astea ar fi trei aspecte pe care aș putea să le menționez atunci când vorbim despre cunoașterea slabă de către cetățeni a proiectelor și a asistenței financiare oferite de către Uniunea Europeană și statele membre. Da, într-adevăr, să vedem dacă acești bani sunt suficienți repartizați